Bine ați venit la Grădina Medicinală! În această serie vom descoperi unele dintre cele mai valoroase plante medicinale și alimentare ale lumii. Vom explora originea lor, istoria, proprietățile documentate științific și modul în care au fost folosite de diferite civilizații de-a lungul timpului. Am ales să începem această călătorie cu unul dintre cei mai extraordinari arbori ai naturii, Moringa oleifera, cunoscută în întreaga lume drept arborele vieții. Originară din nordul Indiei, la poalele munților Himalaya, această specie s-a răspândit de-a lungul secolelor în Africa, Asia de Sud-Est, America Centrală și de Sud, în Caraibe, Australia și în numeroase alte regiuni tropicale și subtropicale ale lumii. Astăzi, Moringa oleifera este cultivată pe aproape toate continentele, iar proprietățile sale continuă să fie cercetate de universități și instituții din întreaga lume. Interesul pentru această plantă este într-o continuă creștere. Vă invit să descoperim împreună povestea extraordinară a arborelui vieții. Cu mult înainte ca laboratoarele moderne să înceapă să studieze această plantă, natura îi dezvăluise deja valoarea celor care știau să o asculte. Moringa nu era o descoperire și nici o modă. Era o moștenire primită de la cei dinaintea lui și transmisă mai departe, generație după generație. Frunzele, florile, semințele și rădăcinile făceau parte din viața de zi cu zi. Moringa oleifera preferă un sol afânat, bine drenat, cu un conținut ridicat de nisip, unde apa nu băltește în jurul rădăcinilor. Excesul de umiditate este unul dintre cei mai mari dușmani ai acestei plante, iar un drenaj bun reprezintă primul pas către o dezvoltare sănătoasă. O sămânță sănătoasă este primul pas către un arbore puternic și productiv. Timp de secole, oamenii au ales cu grijă cele mai valoroase semințe, transmițând mai departe calitatea fiecărei generații. Astăzi, această tradiție este continuată de cercetarea agricolă modernă. Din cele aproximativ 13 specii de moringa cunoscute în lume, cea mai răspândită este Moringa oleifera. Dintre soiurile sale, PKM1 și PKM2 sunt printre cele mai cultivate, fiind apreciate pentru creșterea rapidă, producția bogată de frunze și adaptabilitatea lor la cultivare. Odată ajunsă în pământ, sămânța are nevoie de căldură și umiditate pentru a prinde viață. În condiții favorabile, când temperaturile nocturne depășesc aproximativ 16 grade Celsius, germinarea are loc, de regulă, în 5 până la 14 zile. Iar în nopțile calde, cu temperaturi de peste 22 de grade, primele semne de viață pot apărea chiar după numai 3 până la 5 zile. În primele luni de viață, Moringa oleifera crește într-un ritm remarcabil. Modul în care este îngrijită în această perioadă îi va influența dezvoltarea pentru anii următori. Dacă este lăsată netăiată, planta se dezvoltă sub forma unui arbore înalt. În schimb, prin tunderi regulate, își formează mai multe ramificații și produce o cantitate mai mare de frunze, preferată în culturile destinate recoltării. Deși rămâne ascunsă sub pământ, rădăcina pivotantă are un rol esențial în dezvoltarea moringăi. Pătrunzând adânc în sol, aceasta absoarbe apa și sărurile minerale necesare creșterii și oferă arborelui o rezistență remarcabilă în perioadele de secetă. Moringa poate fi înmulțită atât prin semințe, cât și prin butași. Plantele obținute din semințe dezvoltă, în mod natural, o rădăcină pivotantă puternică, în timp ce butașii formează un sistem radicular ramificat din porțiunea de tulpină aflată în pământ. Ambele metode sunt folosite în cultivare, însă dezvoltarea din semințe este preferată atunci când se urmărește obținerea unor arbori viguroși și bine ancorați în sol. Trunchiul moringăi este ușor, dar rezistent, iar scoarța sa a fost folosită de-a lungul timpului în medicina tradițională și pentru obținerea unor fibre naturale. Florile de moringa sunt mici, alb-crem și răspândesc un parfum delicat, asemănător iasomiei. Pe lângă rolul lor în reproducerea plantei, ele sunt apreciate și în alimentație, fiind consumate în unele regiuni în salate, ceaiuri sau preparate tradiționale. Totodată, florile reprezintă o sursă importantă de nectar pentru albine, contribuind la producerea unei mieri deosebite. După polenizare, florile se transformă treptat în păstăi lungi și subțiri, în interiorul cărora se dezvoltă semințele. În această etapă,
O mare parte din energia plantei este direcționată către formarea fructelor, iar producția de frunze poate scădea. Păstăile tinere sunt consumate în numeroase preparate tradiționale, iar cele ajunse la maturitate sunt recoltate pentru semințele din care începe o nouă generație de arbori. Ajunse la maturitate, semințele sunt atent selecționate în funcție de destinația lor. Cele mai viguroase sunt păstrate pentru înființarea unor noi culturi, iar celelalte sunt valorificate pentru obținerea unuia dintre cele mai apreciate produse ale arborelui: uleiul de moringa, extras prin presare la rece. Astfel, fiecare sămânță își continuă rolul, fie dând naștere unui nou arbore, fie oferind o resursă naturală de mare valoare. Frunzele sunt partea cea mai des utilizată a arborelui Moringa oleifera. După recoltare, ele trebuie uscate cu grijă pentru a-și păstra cât mai bine calitățile naturale. În gospodării, uscarea se face de obicei la umbră, în spații bine aerisite, iar în unitățile moderne sunt folosite încăperi, cu temperatură și umiditate controlate. O uscare rapidă și corectă ajută la păstrarea culorii verzi și a unei părți importante din compușii nutritivi ai frunzelor. Dintr-un singur arbore se pot obține numeroase produse naturale. Frunzele sunt transformate în pudră sau consumate proaspete, semințele sunt folosite pentru cultivare și pentru obținerea uleiului presat la rece, păstăile tinere sunt apreciate în alimentație, florile pot fi consumate sau folosite la prepararea ceaiurilor, iar scoarța și rădăcina își găsesc locul în diferite utilizări tradiționale. Puține plante oferă o diversitate atât de mare de întrebuințări, motiv pentru care Moringa oleifera este cunoscută în multe regiuni ale lumii drept arborele vieții. Diversitatea utilizărilor și compoziția nutritivă a Moringa oleifera au atras atenția cercetătorilor din întreaga lume. Astăzi, planta se numără printre cele mai intens studiate specii de plante cu utilizări alimentare și tradiționale, fiind analizată în laboratoare și universități pentru proprietățile sale nutriționale și potențialele aplicații în domenii precum alimentația, agricultura și medicina. Analizele au arătat că frunzele de Moringa oleifera reprezintă o sursă naturală de proteine, fibre, vitaminele A, C și E, precum și vitamine din complexul B. Ele conțin, de asemenea, minerale esențiale precum calciu, potasiu, magneziu și fier, alături de compuși antioxidanți precum chercetina, caemferolul și acidul clorogenic. Însă acestea reprezintă doar o parte din caracteristicile care au făcut din Moringa oleifera un subiect de interes pentru cercetarea științifică din întreaga lume. Prin compoziția sa complexă, Moringa oleifera a atras interesul cercetătorilor din mai multe domenii. Frunzele sale sunt apreciate pentru conținutul de vitamine, minerale, proteine, fibre și antioxidanți, iar studiile moderne analizează felul în care acești compuși pot susține alimentația, echilibrul organismului și protecția celulelor împotriva stresului oxidativ. Dincolo de nutriție, Moringa este cercetată și pentru rolul său în agricultură. Extractele obținute din frunze și semințe sunt studiate ca biostimulatori naturali, capabili să sprijine dezvoltarea plantelor, iar semințele au fost analizate pentru capacitatea lor de a contribui la limpezirea apei în anumite condiții. Astfel, Moringa oleifera nu este doar un arbore nutritiv, ci o resursă naturală cu multiple direcții de utilizare: hrană, ulei, ceai, agricultură, cercetare și tradiție. Un singur arbore, dar o lume întreagă de posibilități.